Salutare, oameni buni, eu sunt Matei și astăzi voi face un nou video, un tutorial cum să faceți un squishy de carantină. Squishy de carantină, să mi le scot pe toate 4, că am făcut 4. Așa. Primul meu squishy a fost emojiul acesta care râde, știare moale. Al doilea a fost ăsta. Nu, al doilea a fost ăsta. Felia de pizza. Al treilea acesta. Și al patrulea acesta. Și al cincelea va fi acesta. Ei, astăzi vă voi învăța să faceți un squishy. Aveți nevoie de foi A4, scoci, foarfecă care nu am aici, mă voi duce să o iau, și vată. Vată câtă vreți. O să iau, deși da, luați două foi A4, două, și desenați orice vreți. Eu am desenat o inimioară cu niște aripi. Și deci mă duc să-mi iau foarfeca și să vă învăț cum să vă faceți un squishy. Deci luați o foaie, desenați ce vreți voi, pun pauză și revin cu foarfeca. Gata, oameni buni, am revenit. Deci desenați ce vreți voi. După aia cu foarfeca trebuie să decupați ce ați desenat, dar pe două foi A4, ca și pe spatele acestei foi albe, foaia aceasta care ați colorat-o și foaia aceasta care este albă, o puneți fix sub aceasta. Le îndreptați și decupați și pe partea cealaltă, adică pe foaia aceasta care nu are nimic pe ea, o să iasă aceeași asta și decupați și colorați cu roșu, ce ați vrut să faceți, sau cu galben, cu ce ați colorat, emojiul și alte lucruri ce ați mai desenat voi. Le decupați. Întâi trebuie să avem foile drepte, că dacă nu o să ne iasă deloc squishy-ul. Pun pauză și revin. Oameni buni, nu-mi place această inimioară, pentru că dacă după aia, într-un moment, avem nevoie de scociul acesta și peste aceste aripioare, cred că o să le voi îndoi. Așa că voi face cu voi, împreună cu voi. Voi face un emoji sau altceva. Coșul de gunoi. Deci, iau două foi A4. Am luat, le îndrept. Ce să desenez eu? O minge, nu o minge. Pun pauză și revin. Oameni buni, m-am interesat și așa că voi desena un drăgușor. Un drăgușor. Ce noi. Dar unde mi-e creionul ăla de coloram eu? Așa. Și voi desena un drăgușor. Va fi așa de mare? Sau hai. Mamă, ce bine mi-a ieșit cercul acesta. Și dacă vreți să faceți un emoji, puteți să faceți cu scociul, cu ceva. O apă. Acum, cornițele. Cornițele. Nu mi-a ieșit cine știe ce. Drăgușorul cum era, mă. Fața aia de zâmbește. Nu cred că o să-mi iasă cel mai tare squishy. Bă, dar cel mai tare squishy care l-am făcut până acum, ziceți-mi-l în comentarii. Acesta, emojiul care râde. Emojiul cu felia de pizza. Emojiul cu omul care are în ochi bani. Și emojiul cu îngerașul. Scrieți-mi în comentarii ce mi-a ieșit cel mai bine, că chiar nu știu. Mie îmi plac toate, sincer. Ce aveau ochii ăia mari. Iar, revin. Oameni buni, am revenit. Mă uit acum. Și următorul ochișor. Cred că ăsta e mai mare decât celălalt. Bă, dar niciodată nu-mi iese. Am înțeles. Ștergem și facem din nou.
Am nevoie de ridicul. Să văd. Nu cred că mi-a ieșit până acum bine. Dar vedem. Până acum scrieți voi în comentarii să îmi ziceți cum mi-a ieșit, că vă arăt imediat. Arată cam așa. Arată super nașpa. Și acum avem nevoie de mov. Cornițele și colorăm emoji-uri dacă faceți emoji. Să scrieți în comentarii cum vi se par scușurile. Mai avem... Voi pune pauză, că așa o să-mi ia mult timp. Oameni buni, gata, mi-a terminat curățenia aceasta de scușii. Așa, acum ar trebui să-l decupăm. Decuparea va fi un pic cam simplă. Revin și după asta. Gata, oameni buni. A ieșit. Deci să vă arăt cum ar trebui să vă iasă. Primul acesta și acesta așa. De-aia aveți nevoie de două. Vedeți? Alb, alb. Și la acesta îl lipiți. Nu îl lipiți chiar acum. Îl puneți. Foile decupate le voi pune aici. Le voi arunca după video. Și acum, pe spatele unde vreți voi, puteți să colorați iarăși cum trebuie să colorați. Pentru că e și spatele emoji-ului. Revin după. Gata, oameni buni. L-am terminat. Așa. În momentul acesta nu mai aveți nevoie de foarfecă, de foaie, de creion, de nimic. Nici de ligră, dacă am folosit. Aveți nevoie de scoci. Mă voi chinui un pic să găsesc eu capul acela. Așa că voi da un pic undia pe tot. Dar nu simt nici... A, e aici. Gata. L-am găsit. Scoateți un pic de scociuși și îl decup. Și scociul acesta îl vom lăsa așa cu capul. Acestea le vom pune. E greu. Mai ales că am și scociul acesta. Gata. O să fie greu la coarne. Cred că trebuie să decupăm. Gata. L-am prins. Nu l-am prins. Da. Gata. Și acum punem scociul. Gata. Și partea aceasta. Până acum va arăta ca o foaie cu scoci. Cam așa. Dar mai avem nevoie de scoci și să-l împăturim, dar nu pe tot. Lăsăm un mic spațiu să băgăm vata. Că după aia nu mai scuși și pui, apeși așa. Ia uite. Apeși pe foaie, nu? Iarăși. Cred că acum avem nevoie doar de asta să lipim. Avem nevoie să lipim acestea. Colțurile acestea. Și tot rămân. Colțuri sper să nu mai avem. Și acum iarăși revin după ce pun, sau nu mai revin, rămân cu voi și punem, eu zic să punem, să lăsăm parte cu cornițele, pe acolo băgăm vata.
Da, dar mi-e un pic cam frică că o să îndoi cornițele alea. Dacă, ba nu, printre cornițe. O să o iasă un pic cam așa. Dar luați un creion fără vârf și băgați creionul și faceți un pic așa. Ia uite, spune acum cum a ieșit pe la fund pe aici, vedeți? Imediat punem scoci și aici. De-aia puneți creionul ca să vă verificați, să observați dacă mai aveți vreo greșeală. Aha, uite-l. Nu e aici. Uite-l, s-a ascuns scociul de mine. Așa. Dacă o fi ăsta. Da, ăsta e. Îmi pune puțin scoci. Puțin înseamnă mult. Îl vom pune ca să acoperim gaura. Da. Acum trebuie să decupăm un pic. Stopi. Vezi. Așa, am acoperit găurica. Vom pune așa ca să acoperim. Dar putem să punem pe aia. Dunga aceasta. Pe aștept să punem. Deci după ce puneți scoci, nu pe tot emojiul, nu pe toată arta, lăsați găurică și băgați creionul să vă verificați odată. Haide, bagă-te. Intră. Acum facem spații, facem așa un pic cu el, dar nu super tare. Așa. Luăm din vată, eu zic puf, rupem din ea jumătăți așa. Pam. Împăturim și băgăm și împingem cu creionul vată până la fund. Și tot așa. Băgăm, împingem până umple scușul. Deja un pic se umple pe la fund pe acolo. Împingem. Băgăm. Asta o băgăm cu degetul. Astea mai mari le băgăm cu creionul. Mamă, ce... Mai băgăm vată pentru că mi se pare așa de fluffy. Fluffy, deci că e slime squishy. Haideți, scoate-te. Nu mai fi. Cam atât. Oricum le rupem bucățele, dar nici carimari. Și băgăm. Oricum, următoarea parte, dacă vă rămâne, mai faceți un squishy. Iar de să rupem aceasta, o împuturim și băgăm. Mamă, ce moale e. Bagă marfă și asta va fi ultima. Mamă, ce m-am speriat. Și acum luați bucata aceea de scoci. Ați terminat cu creionul și cu vata. Dacă voi credeți că ați terminat. Luați scoci ca să acoperiți și gaura aceea, că nu rămânem cu gaura deschisă, cu rana deschisă. Și vom pune așa, dar e greu cu cornițele. Da, nu e așa. Revin, nu reușesc. Bă, las așa. Deci uitați cum o să-mi iasă cornițele, în loc să-mi iasă. Dar știi ceva? Mai punem scoși, că nu e normal să stea cornițele așa. Dar n-avem ce face, sunt cornițe. Coarnele. Bă, mă fraieri scociul.
Și după ce ați pus și vată și scoci peste gaura aceea unde ați băgat, va ieși scușiul. Și e foarte moale față de toate. Adică toate care le vei face vor fi moi, pentru că vei băga și tu vată în ele. Cred că vata asta care mai e aici se va termina cândva. Cred că mai am un rost de 24 de scușiuri. Da, de scușiul acesta, care să zici că este dragon, da, este un drac. Deci uitați, deci ăsta a fost un înger și ăsta este un drac. Ce idee proastă am. Și să-mi ziceți în comentarii care este cel mai tare. Acesta, emojiul care râde, emojiul cu felia de pizza, emojiul cu omul care are banii la ochi și la limbă, dar la limbă n-am mai reușit să fac. Îngerul și dracul. Care mi-a ieșit cel mai bine? Să-mi scrieți în comentarii. Și după aia, când te faceți câteva, măcar 5, le puneți unul peste altul și apăsați. Și atunci va fi super moale. Sper că v-am ajutat și să vă fie de folos. Puteți să vă învățați prietenii, rudele și așa. Și dacă vă plăcut, dați un mare like, un subscribe și ne vedem data viitoare. Pa, pa!